Ecran mic. Ecran mic. Fraților. Mai pe Roblox. Ne dăm de leagăn. Olo, fraților! Wow! De fraților! E fata ei, pe capul ei, bă, l-a putut. Ma, fraților. Ia, fraților. Parcă cumva zburai, da. Nu știu eu, fraților. Să zbor. Stați un pic. Fraților, ce unde să mergem noi, fraților? Ia și ce zic. Ia și ce zic. Club. Open. Tu îți dai 9 la ora 9 până la 2. Tu îți dai... Așa, cred că e deschis. Da, e deschis. Nu e închis. Nu e închis! VIP. Chiar vreau VIP. Chiar vreau VIP. Mă, fraților, mama țipă, zici că ceată cu o femeie, da. E cu magazinele astea. Și aici, fraților, uitați-mă, yes! Cred că o să mă fac în album sau rămân așa. O să mă duc. O să mă duc la o casă. Dar poate o casă mai în spate. Pot să mut ăsta, dar... Fraților, trebuie să aștept. Nu e așa, mă, du-te. Casă. Nu. Deci dacă vedem o casă. Eu... Oh, casa 35. Îmi ascundem așa după apă. Yes. Cine e casa asta? Ce număr are? Zip I000. Poate fi asta is zip. Fugi până nu vine. Voilà. Nu. Asta așa. Hai. Hai, ce? Zic și-o, hai. Vrei să fim prieteni? Yes. Desigur. Toți de sau? Oe, what? Zic Madei România? Sau? Nu știu, fraților. Zicem că suntem. Madei România? Madei România? Hai, Madei România, hai. Te rog. Hai. Am zis Madei România. Hai, bă, zi. Ia. Ok. Cam tu... Păi, nu înțeleg ce zici. Haide, găsuț.
Ai o casă foarte frumoasă, fraților. Fata asta, scuze. Vrei o bombă? Sau să... Fraților, cred că mai târziu să-i punem numai de-astea prin casă să vedem să se supere pe mine. Ia, mă duc în jos. Numai jos. Oh, no. Nu, nu. Nu, nu. Nu vreau să mă barezi. Ești româncă? Te rog. Ești româncă? Nu înțelegi. Am zis să nu baneze. Nu. Bă. Te rog. Ce? Ai! Am scăpat din casă! Vine o fată după mine! Bă, tot ea merge mai de mine. Nu-i bun. Trebuie să-mi iau mașină. Cu mașina. Nu, pleacă cu mașina, pleacă cu mașina. Hai, mă! Pleacă cu mașina. Stai, pic! Vine și mașina. Și pleacă cu mașina. Bă, dar s-a pus! Fira ea! E o fată care mă urmărește. Dar nu mă lasă în pace, e trotinetă și pleci.
să ne bucurăm. Dar mă umorește fata! Da, Am închis vecina, dacă eu nu mai poate să învățe. Stai un pic, e 70. Nu, firaiată! Nu te mai urca. Te rog. Te rog. Ceva un secret. Te rog un secret. Te rog un secret. Da. Oh. Nu știe secretul. Șșș. Am semnat la post. Fraților, mamă, dă-mi. Wow. Fraților. Wow, fraților! Fraților, nu vă culcați, fraților? Acum trebuie să mă duc la culcare. Papa, mă prindă fata. Papa, e de clip.